geografie să ne adreseze câteva cuvinte din partea Departamentului pentru Geografie. Mulțumesc organizatorii că m-au pus în situația asta nu ușoară de a vorbi unor specialiști într-un domeniu care mie nu e foarte familiar, dar nici foarte departe de percepții, să spun, dacă nu de stăpânire. E, din câte am înțeles, și ne-am mai văzut cu unii și anul trecut, mi-am inteles, da? Este a patra ediție a seminarului geospațial, soluții open source pentru prelucrarea și reprezentarea datelor spațiale, a patra care se ține la Timișoara. Sincer să fiu, cum v-am spus și anul trecut, sunt bucuros și mândru că Timișoara organizează această manifestare, având în vedere că e vorba de un domeniu relativ nou, sau nou la noi, la scara științei și tehnicii, câteva zeci de ani înseamnă puțin, chiar dacă evoluăm acum într-un ritm mult mai rapid decât se evolua altădată. Deci sunt mândru că această manifestare se întâmplă la Timișoara și că printre organizatorii principali, îmi place să cred și să spun că sunt colegii noștri din Departamentul de Geografie al Universității de Vest, alături de care sunt sprijiniți sau sunteți sprijiniți de Geospațial Org și OSG Georomânia. Mă dau seama că m-am uitat puțin de program să văd exact despre ce este vorba. Ba mai mult, am constatat că e vorba de 19 organizatori ca persoane individuale. I-am numărat tot din program, din Timișoara, București, Brașov și Arad, din vreo 10 instituții care au ca preocupare domeniul acesta al geomaticii. Suntem, deci, și sper că nu greșesc dacă spun așa, suntem în interiorul domeniului acestuia nou al geomaticii, care, din câte am constatat, interesându-mă așa puțin din diverse surse, și-ar găsi originea prin 1960 sau la începutul anilor 60, nu neapărat ca preocupare efectivă, ci ca termen, și apoi termenul a făcut oarece carieră, îmbinând geografia cu informatica, sau fiind un rezultat al îmbinării de geografie și matematică și informatică. Totuși, geomatica, cuvântul ca atare, domeniul, e mai puțin perceput larg decât GIS-ul, de pildă. Când spui GIS, imediat se fac lobby mai mari și se focusează atenția spre acest domeniu nou. Cred totuși că geomatica e mai cuprinzătoare decât GIS-ul și poate că n-ar fi rău să promovăm și acest termen, așa fel încât să îl aducem să fie vehiculat suficient pentru a deveni și el atractiv. Între tendințele generale care caracterizează domeniul, ar fi pe de o parte difuzarea largă, și nu învățăm pe dumneavoastră, dar vreau să mă dau un pic mare că m-am interesat, difuzarea largă a programelor dedicate de GIS complexe, care, mă rog, sunt promovate de diverse instituții de profil, dar aceste programe sunt scumpe și atunci o soluție pentru firmele mai mici, pentru universitățile care n-au destule resurse să cumpere cele mai sofisticate programe, ar fi aceste programe libere, deschise, care se pare cresc în mod exponențial. Și uneori se pare că sunt chiar mai performante decât cele cu plată. Aplicațiile sunt multiple și asta și-a propus să dezbată cu siguranță, între altele, și seminarul de față. Aplicații multiple și pentru că domeniul acesta este unul multidisciplinar și interdisciplinar în același timp și permite exploatarea foarte diversă a datelor geospațiale cu grade de aplicabilitate sau cu potențial de aplicabilitate foarte ridicat în vari domenii. La
noi, la geografie, întâmplător sau nu, e o preocupare mai mult înspre geografia fizică, de aplicare înspre geografia fizică, însă, din câte am constatat, aplicațiile în sfera economică sau în sfera organizării teritoriului sunt foarte, foarte bine reprezentate în literatura de specialitate și în producția științifică și de proiecte de specialitate. Pentru geografi, cred că esențial ar fi, nemai fiind vorba în domeniul acesta doar de geografi, ci de mulți alți specialiști, cred că pentru geografi esențial ar fi, între altele, să continue să promoveze viziunea integratoare în lumea geomaticienilor, să mențină dimensiunea spațială a analizelor, chiar dacă geospațializarea nu are cum să existe fără dimensiunea spațială, dar să o mărite, dacă vreți, cu viziunea integratoare, ca să evităm atunci când e de evitat specializarea prea îngustă și, de asemenea, să vegheze la acuratețea datelor pe care le folosesc și le introduc în programele respective, pentru a nu ajunge la rezultate departe de realitate din cauza unor neatenții în selectarea datelor și introducerea lor. În rest, poate mai important decât tot ce am spus până acum, ar fi deschiderea către celelalte domenii, așa fel încât să se poată realiza proiecte comune și rezultatele să fie pe măsura nevoilor pe care le are societatea românească sau le au diversi alții. În final, vreau să vă comunic faptul că nu este singurul eveniment pe care îl organizăm la Timișoara, nu e singurul eveniment pe care colegii specializați pe GIS și teledetecție l-au organizat anul acesta și mai avem și alte manifestări, între care, în luna mai, pe 16-17 mai 2014, aniversăm 55 de ani în geografie la Universitatea de Vest din Timișoara. Vă invit să participați și la această manifestare, întrucât, pe lângă partea de ceremonial de început, avem un set de 9 workshop-uri specializate, între care și un workshop pe GIS și teledetecție, și vă așteptăm cu drag să vedem ce roade dă organizarea colegilor noștri, dacă la fel de extraordinare ca la acest eveniment, aș fi extrem de bucuros. Și în fine, și cu asta voi încheia, vreau să mulțumesc în mod deosebit participanților dumneavoastră la această manifestare și să ne exprim bucuria că printre participanți văd colegi de ani de zile, văd persoane pe care le-am văzut acum un an, persoane pe care nu le-am văzut acum un an și văd doctoranți, masteranți și asta mă bucură foarte mult. Înseamnă că perspectiva imediată și nu numai a geografiei la Timișoara și a orientării acesteia mai tehnice în domeniul geomaticii este viabilă și ne vom putea bucura de participare interesantă, diversă, bogată și cu rezultate bune și în anii care vin. Vă mulțumesc și vă doresc mult, mult succes!